Mă numesc Ciobanu Alin Florin și lucrez în firmă din 2004. La început am fost angajat ca operator prese, apoi în scurt timp am devenit șef la minorul Eumuco 2 și pe alte laminoare parabolice și periodice. Pentru mine, firma Hendrickson înseamnă a doua casă și a doua familie. Se poate dezvolta doar dacă e serios și să nu-i fie frică de noi provocări. Investițiile în robot este viitorul în industria automotive și ușurează foarte mult munca fizică.